ziua! Astăzi facem la emisiunea mea o felicitare pentru tătici, nu pentru mămici. Și după această emisiune o să facem pentru mămici. Bun. Eu am început să fac floarea, fiindcă era greu de făcut. Adică era greu să desenez, că dacă fac cu un marker roller. Uitați, nu știu dacă se vede, aici e floarea. Vedeți, aici e floarea și am făcut-o la... Nu știu, așa, am făcut-o. Bun. După aia ne luăm ceva, așa ca un caiet și punem așa să fie în linie dreaptă, să putem face. Bun. Trageți o linie și puneți orice, chiar un liniar ar fi bun, dar eu nu am încă, că nu am aici de mână. Acum, după linia aia, arată bine. Dacă nu mi-am ieșit dreapta. Așa. Am nimerit așa pe aici. Bun, așa trebuie să iasă, să fie așa. Bun, aici iar ne luăm ceva liniar și tragem o linie, că pentru scris, că toată lumea scrie ceva în felicitări, nu? Dar să pot să iau ăsta de aici. Sper că e dreaptă. Și aici coborâm. Scriem aici. La mulți ani, tati. Dacă vreți. Cum vreți. Mie cel mai... Te iubesc. Eu nu știu de ce am scris tati cu T mare, dar am scris așa. Bun, și aici puteți desena. Eu fac o bere. Sau nu știu ce e asta, dar cred că e o bere. Nu să fie o bere. Da, e ca un borcan, să zicem. Hai să scriem bere. Bereciuc. Așa. Nu știți voi cum arată berea ciuc. Mă gândesc că cu coarnele astea de căprioare, cred că, da, eu fac așa. Nu facem așa de cer.
Bun, uitați cum ar trebui să iasă. Se vede? Aici am dat un cer, o bere. Ce vreți voi? Nu contează. Și eu o să mai desenez încă o bere. Uite aici. Aici mai mult spațiu. Hai să desenăm un vin. Ar trebui. Încă ce de termin să duci? Bun, am zis că facem un vin. Și am făcut un vin. Bun, emisiunea de astăzi s-a sfârșit. Pa, pa!